copii și frați, senatori sau deputați, tare nu vă apropiați ca să nu vă speriați. Ia mai mânați, măi! Hăi, hăi! S-a sculat Maian, Băsescul Traian, în acest an s-a hotărât să-l toboare din funcția de prim-ministru pe tăricianul Penelistul și-a numit cu mare fas pe acel boc pitic nefast, ca să aducă la sapă de lemn pe toți care nu scaiesc. Ia sculați-vă în picioare și sunați în celulare. Hăi, hăi! De ura a mai ura, dar mi-e teamă compleca, că toți trebuie să trecem și înclina să ne